mult timp după ce am fost primit botezul. Doar din bucurie deschideam ochii brusc, cuprins de o stare euforică, izvoditoare, nu de adormire ca la stupefiante, ci de veche, de viață supraintensă, de somn mi-a dat mie, de odihnă, de uitare, de evadare, nu, de prea plină mereu să mă repet jos din pat, ori de pe plici, să alerg și să strig de bucurie, să-i zgâlții și pe ceilalți și să le spun cât sunt de fericit. Să-i rog să-și dea seama ce comoară posedă cu toții, ce slobiță minunată, ce tranquilizant fără prescripție medicală. Nu rog de mine că strălicia regulamentului mă împiedica să mă dau în spectacol. Ceva din nivelul meu diurn, de a fi, trădează probabil măcar în parte veselia mea lăuntrică, deoarece unora le sunt surprinzător de drag, în timp ce altora le sunt așa un pic antipatică. Licoarea suferinței se prelinge în mine. O travă dulce, sfântă, în lujul de cucută. Bojocii se fac roșii și-i scuip pe rând afară, bănuții rotunzi de aur, în care cumpăr ieftin un strop de raze în ceruri, doi pași de rai în țară. Și ochii se fac galbeni, cu ceară picurați, și vineți câteodată, ca unghia strâmită, ficatul când se umflă, când se usucă încet, și inima se joacă de alergata în cerc, și scârțit de oase cu zorbeit de lanțuri se amestecă într-un cântec cu armonie gravă și pedalat lung. Și așa ador, lipit de zid. Oh, ce scump e visul acesta! Ce taină crește în zid, de cravă de lumină, lumină izvorând! Serafice cântări mă însoțesc în sfere, pe trepte de lumină, în nesfârșit urcuș. Și crește în adormire un trup sfințit în mine, ca în Lazar. Ca în Lazar, protejiciunea se face mănăstire și fiecare rană e o boabă de lupin. Iar lanțul se preschimbă în ochii de cuvin ce leagă în cruce Hristos și răstignire și limba înțește, căci ochiul vede în sine o lume fără nume. Și mai presus de mine, ca dimineața sfântă, când roa înviei scălda în bucurie piciorul Magdalenei. Ce sfânt e visul acesta! Dar ce mistrie sfântă mă adaugă în zidire ca Ana în uimirea suirilor pe schenă? Ce taină ascunde zidul crucificării mele? De crapă de lumină, lumină izvorând, Golgota din mine, Iisusul meu prea blând. Oh, ce sfânt e visul acesta, divinul și pământul îngemânate în mine. De ce dormi, banditule? Te învăț eu mintea cuși. Răsună prin vizeta un glas de căpcămun și cad din reverie în cuptorul cătăciun. Mai ai 3 luni de zile de acum înainte, bine? Să trăiți, domn șef. E bine, foarte bine. Ce dulce va fi visul încă 3 luni de zile. De-ai ști, poate-i veni alături de mine. Tâlhare, nu ți-e rușine? Oh, tâlhăresc, domn șef. E adevărat. În codrii de lumină. N-ai vrea să tâlhărim un strop și împreună? Așa, pentru mine. Pentru mine? Da, cred că ți-ar face bine. Banditule, păstrează-ți visul pentru tine. Și scuipă-te în cerul în scârbă printre linți. Rămân cu visul meu. Încă 3 luni de zile. Și crește în adormire un trup sfințit în mine ca
laser, putrejunea se face în mănăstire și fiecare rană e o ploaie de rubin, iar lanțul se preschimbă în ochii de heruvin ce leagă în cruce Hristos și răstignit. Ce sfânt! Ce sfânt e visul acesta! Divinul și pământul îngemănate în